Cu toții operăm pe o planetă cu resurse finite, dar paradigma în care practic felul în care s-a făcut business până acum era că trebuia să dai profit minim 15%, că altfel dacă nu dai 15% înseamnă că ce fel de companie ești. Și marea majoritate a companiilor din top aveau niște randamente incredibile. În condițiile în care resursele planetei noastre sunt finite, companiile astea, singurul motiv pentru care se investea de foarte multe ori în ele era această rată de creștere. Da. Da? Cu un preț pe care îl plătim cu toții. Și mă mai întorc la o chestie. Ceea ce facem noi planetei se leagă și cu schimbarea climatică, pentru că avem un efect direct în schimbarea climatică. Avem noi acum o problemă cu oamenii. Dar nu cred că o să moară nici pe departe oameni de coronavirus pe câți urși koala au ars în Australia acum 2 luni. Și pare că Australia a fost acum 10 ani și nici nu ne mai aducem aminte. Cristi și-a atins AirPods-urile și a întrerupt comunicarea. Poate nu-i plăcea discuția? Ba, eu cred că îi plăcea. Cristi, te rog să revii. Întoarce-te la mine. Că vorbesc cu mine. Uite, mă văd cu eco. Pentru cei care au deschis internetul mai târziu, suntem la IGDLCC Live cu Cristi Onețiu, care și-a atins AirPods-urile de domn. Te aud din nou. Credeam că te-am pierdut, că vorbeam de urși koala, că mi s-a părut, ți-ai atins căștile. Acolo te-am pierdut. Acolo te-am pierdut. Da. Deci ziceam că de coronavirus nu o să moară nici pe departe oameni câți au murit urși koala și canguri în incendiile de vegetație din Australia. Înainte de asta mai ars și Amazonul și par așa niște chestii atât de departe încât nu ne mai interesează foarte tare. În momentul ăsta avem o mare problemă cu oamenii care mor și planeta mai vedem noi. De bine de rău însă sunt oameni care spun într-un mod foarte interesant că virusul ăsta de fapt este un fel de vaccin al planetei împotriva oamenilor, că e aerul mai curat ca niciodată, se vede fundul apei, ba chiar se văd stelele din București noaptea, ceea ce nu se mai vedea de mult. Sau munții de pe nordului, vezi vârfurile munților uneori. Nu? Și din punctul de vedere, da, natura se reface puțin în perioada asta, câte vreme noi stăm mai la locul nostru, dar suntem foarte mulți și ne dorim foarte multe. Călătoream foarte mult înainte, consumam foarte multe. Pe parcursul discuției de astăzi, tu ai vorbit foarte mult despre cum toți ar trebui să ne dăm seama că ne trebuie foarte puțin ca să fim fericiți și poate păstrăm obiceiul ăsta cu noi după. Dar cum facem? Dar ne trebuie totuși profit pentru a investi în toate celelalte lucruri care să aibă grijă de noi, de ceilalți, care să protejeze și să construiască ceva. Să nu prăduim tot, să nu fim niște prăduitori. Cum facem să facem profit, Cristi, fără să fim prăduitorii planetei? Apropo de amprenta CO2 și cât de mult rău face compania, eu știu deja că sunt multe voci chiar și în New York și în LA care vorbesc despre corecția indicilor pe bursă cu adăugarea acestor amprente. Adică, bun, tu ai productivitate și creștere ai 15% profit pe anul trecut și ai growth rate de 20%, dar corecția vine cu amprenta pe care tu și compania ta o generezi în societate. Adică e ca și, știi, modelul ăla de tu poluezi într-o parte, dar cumperi aer de altundeva. Ok. Deci, într-un mod, se lucrează deja la treaba asta și sunt multe voci care sunt tot mai vocale în privința asta, în care să luăm în calcul și impactul pe care compania îl are. Și atunci, nimeni nu spune să închidem companiile, ci să asigurăm o corecție corectă, pentru că încet, investitorii vor migra de la companii care au pe plus această. Da? E ca și investitul în petrol sau în electric, în eolian. Când ei au început să vadă că sunt randamente mai bune acolo pentru că are viitor și pentru că nu mai sunt atât de chinuiți și atât de limitați de lege, investițiile s-au mutat firesc. Deci dacă vrem să mutăm gândirea de pe plan, de cine pe mută profit investițiile și alea? să punem
Cine mută investițiile alea? Mută investitori care sunt mai atenți la mediu sau îl facem criteriu de business? Pentru că dacă îl facem criteriu de evaluare. Când punem și people, și profit, și planet la un loc și facem din astea toate criteriile importante, adică și oamenii și nivelul lor de satisfacție, a creșterii lor, a contribuției în viața lor, planeta cât de mult facem rău sau mult bine și profitabilitate, atunci începem să facem o ecuație mai corectă a economiei viitorului. Pentru că toate sunt resurse esențiale. Știu, sună iară, SF-ul, Cristi, dar am zis că vorbim lucruri practice, că este momentul să gândim cu 20-30 de ani în avans. Ne forțează situația. Ok. Da, mie îmi place ce zici, dar nu știu, noi am luat decizia că nu vom mai cumpăra, spre exemplu, pentru noi decât mașină electrică. Dar de foarte multe ori când când mă întreabă cineva în legătură cu mașină electrică, mă întreabă în cât timp îți scoți banii. Știi? Asta este gândirea simplă. Când vezi pe cineva că a investit în ceva regenerabile sau cu o amprentă de carbon care să tindă spre zero, dar în cât timp îți scoți banii? Păi, eu n-am făcut trecerea la regenerabile ca să-mi scot banii. Dar cum facem să mutăm chestia asta, genul ăsta de gândire, în business? Că putem da exemple că toate companiile de IT, de corporațiile mari, Apple, Google, Facebook, toți ăștia, toți și-au anulat amprenta de carbon prin investiții în regenerabile. Fac offset integral la tot CO2-ul produs, ba chiar Microsoft se duce mai departe și vor să facă offset istoric, să ducă înapoi de la începuturile companiei să anuleze tot CO2-ul pe care compania l-a produs. Ei fac chestia asta, pare așa o chestie de CSR, că vorbeam noi mai devreme de campanii de responsabilitate socială ca să ne răscumpărăm imaginea, și nu prea. Pentru că din tot ce citesc, toate companiile care au ales să treacă pe regenerabile, acum sunt mai profitabile datorită acestor alegeri făcute de vreme. Cu toate astea însă... Astea sunt lucrurile care fac schimbarea. Aceste companii lideri. Și punctul 2 pe care l-am pus acolo vine să completeze consumul conștient al oamenilor. Consumul conștient va forța pe următorii care nu sunt lideri în această transformare să urmeze forțați de împrejurări. Uh-huh. Deci noi pe de o parte trebuie să convingem, să creăm noi legi prin care companiile și performanța lor să fie evaluată pentru ca investitorii să-i aleagă prioritar și prin impactul negativ sau pozitiv pe care l-au în societate și în mediu. Și 2, să informăm consumatorii pentru a fi consumatori conștienți asupra acestui aspect, nu asupra beneficiilor sau ingredientelor, ci a modului în care acel produs susține această cauză. Dacă e important pentru tine să contribui prin consumul ăsta, prin cumpărătura asta la o planetă mai curată, iată produsul ăsta. Și în felul ăsta vom ieși în evidență și vom face diferența și investitorii, că investitorii n-au miros. Ei nu fac diferență. Ei zic, randamentul care? E treaba noastră să creăm contexte prin care treaba asta să funcționeze altfel. Da, uite, mai ales aici la capătul planetei în România, că noi niciodată nu suntem primii la o inițiativă din asta pozitivă, cum facem să convingem business-urile să gândească așa? Pentru că deocamdată o bag acolo, responsabilitate socială. Nu o iau ca politică de... Nu putem să convingem companiile internaționale, pentru că ele sunt al cincilea lanț. În România nici nu existăm pe harta internațională a corporațiilor. Suntem grupați într-un cluster. Dar companiile românești? Companii românești trebuie să susținem noi, companii românești, și să ne punem la masă toți antreprenorii români mari, să discutăm despre lucrurile astea, să ne facem un commitment noi. Eu nu mă aștept ca o corporație mare care are un executiv aici, care pare mare aici, dar de fapt el nu stă la masa deciziilor la corporația respectivă să aibă vreo voce. Noi trebuie să ne facem vocea noastră. E vorba de noi, cum ne gestionăm noi acum, cum noi ne punem la masă și cum noi vorbim și comunicăm comunității că noi ne propunem asta. Și că astea sunt criteriile după care noi vrem să ne evaluăm și companiile care rămân după noi. Că nu ești convingător încă, va trebui să găsești o soluție foarte creață prin care să convingi antreprenorii români să-și asume criterii de mediu în business-ul lor. Pentru că toți, dacă îi întrebi, sunt preocupați de supraviețuire, nu de salvarea planetei. Acum da, poate. Mă mai auzi mai încet acum? Acum ai trecut de pe căști, nu? Am trecut de pe căști, da. Acum te aud, nu mai am bateriile astea. Am vorbit și noi mult. Așa, las că ziceai bine. Deci,
Cum facem așadar? Deocamdată vă spunem că sunt preocupați de supraviețuire. Când se va face schimbarea? Când vor începe companiile românești să nu cumpere niște mașini electrice sau să planteze niște copăcei doar de ochii lumii? Cred că noi vom începe să discutăm, am început deja să discutăm, vreau să spun, mulți antreprenori cu alții ce facem mai departe și cum refacem lucrurile astea. Cred că vor începe să se vadă aceste discuții cam după un an, după ce noi reușim să ne reașezăm și să fim siguri că mai suntem în picioare și că n-am închis. Deci, ce cred este că acum se pun bazele unei noi comunități de business românesc, conștient de faptul că doar noi putem să dăm un exemplu. Nu că reprezentăm mare la sută din PIB acum, nu, că nu reprezentăm, conștienți de faptul că suntem încă minoritari, dar conștienți de faptul că e o oportunitate să devenim majoritari în 10 ani de zile în această piață și că trebuie să ne asumăm cu totul rolul de lider a acestei piețe. Eu mă bag. Păi mă bazez pe toți oamenii care sunt. Eu sunt lider la interviuri pe YouTube. Dacă te cu 10-20 de oameni ne structurăm, ne adunăm clustere de oameni care începem să gândim la fel. Perfect. Mie îmi sună bine. Alimente funcționale și suplimente personalizate. Care-i treaba? Asta e. Treaba este să nu mai mâncăm cu ochii. Treaba este să începem să renunțăm la tot ce înseamnă risipă. Adică sunt 800... Deci, dacă te uiți pe World Matters, acum că toată lumea se uită pe World Matters, vezi exact ăia care mor de foame și că sunt, nu că mor de foame, dar sunt ăia subnutriți, exact ăia sunt componenta care cumva îi îngrașă pe ceilalți. Adică mâncăm prea mult cu ochii, suntem prea înfometați și prea disperați cu mâncarea asta, cu gusturi. Ni s-a dus așa într-o zonă de asta de gust, de experiență, și uităm de fapt că facem risipă enormă cu treaba asta. Și cred că, așa cum e în Matrix, știu că nu-i distractivă comparația, cu aia în Matrix care mâncau niște lături din ele albe care n-aveau niciun fel de gust, și ceilalți în Matrix, adică în lumea reală cumva, mâncau nu știu ce vită de nu știu care feliată, știi? Știu că e greu să ne întoarcem, dar cred că ar trebui să vedem unde sunt lucrurile importante. Se poate trăi și cu mâncare vegetală, se poate trăi și mai fără să aruncăm jumătate de frigider, se poate trăi și altfel, conștient. Și dacă ai nevoie de ceva, trebuie să știi ce ai nevoie preventiv, să știi dacă corpul tău nu asimilează ceva și când să-i dai acele suplimente, ca să fii în stare bună. Că uite, într-o situație de asta de criză, cea mai mare frică pe care o ai nu e că mori de foame, e că te apucă vreo boală de asta alta și nu știi ce să faci. De ce? Pentru că tu te știi că nu ți-ai păstrat bine starea de sănătate. Știi că ai fost dependent de un sistem de medicamente, de doctor, de tot felul de lucruri care nu țin de tine, nu fac parte din obiceiul tău de a te păstra sănătos. Și te simți rupt de un sistem care până atunci îți dădea oxigen.